Deci bine vă găsim la un nou vlog aici, partea a doua din vlogurile noastre. De fapt, e prima parte, că e pe noul canal. Pe noul canal, nu că am făcut un vlog. Știi, ăsta este al doilea vlog, cum ar fi. Da, pe canalul nostru. nostru. Astăzi o să facem un vlog de groasă. Creepy. Astăzi o să mergem în pădurea. Deci că aici, în pădurea asta, am mai fost în știu dacă știți pe canal a fost. Astăzi o să mergem în ea și să inspectăm pe acolo. Hai, frate, să mergem. Deci, prieteni, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vom revedea acolo când ajungem. Vă rugăm frumos să facem repede, băieți, susținere, că am văzut că a făcut mari progrese și am făcut 4 abonații în câteva secunde. În câteva secunde, băieți. Deci revenim când ajungem în grădină și să-mi bat picioarele, frate, nu deja mă cac pe mine. Deci, uite, asta este grădina și haide că intrăm acum în ea. Am mai fost în ea. Păi da, mi-e frică, bă, mie unul. Și facem Florin, de fapt, Grand Z și Forest X Challenge. Deci haide că punem pauză și ne vom revedea acolo. Am revenit, prieteni, aproape că am ajuns și haideți, că într-un final chiar că am ajuns. Haide. Nicola, să intri tu primul? Du-te tu. Pe cum, bă, dică să intri primul? Bine. Fă-te-n coa. Bă, ți-ți zis să mă pulă cu aia. Bă, ești nebun la cap. Coaia mea s-a atenuat să-mi bat pula ta. Hai, coaia, vină cu aia. Coaia, vină cu aia. Ce a sărit acolo? Coaia, vină cu aia. Stai că pun un pic pauză. Băi, ce s-a întâmplat? Băi, Coaia, am revenit, haide. sau ce fac acolo? Bă, cine e femeia cu cuțit acolo? Bă, să pun acolo. Bă, ce? Ce? Bă, doamne, vreau și acolo. Bă, fugi. Olu, gata, băieți. Vom continua povestea data viitoare. Nu uitați să apăsați butonul like, să vă abonați. Și haide, gata, boss. Vreau clopoțelul nu așa normal, vreau așa. Așa, adică așa. Și vom reveni data viitoare în forță. Vom continua povestea de aici data viitoare, prieteni. Mă motivează să fac cât mai multe vloguri de gloază. Pa, pa. Pa, băieți, pa. Like, subscribe și clopoțel. Pa.